Bună ziua și bun găsit! Ne întâlnim și în această formulă, ne întâlnim în orice formulă, în ideea de a continua evenimentele culturale pe care Biblioteca Municipală Radu Rosetti le organizează pentru comunitate. Trăim vremuri atipice, dar o să facem față cu siguranță și suntem optimiști, mai ales prin actul de cultură pe care încercăm să-l dezvoltăm și să-l promovăm în cadrul instituției noastre. Suntem prezenți, fie online, fie fizic, în aula Bibliotecii Radu Rosetti în această după-amiază, pentru că avem un oneșean, scriitor oneșean, care este apropiat de bibliotecă, dar și de comunitate, prin cărțile pe care periodic le lansează. Iată, suntem astăzi aici pentru că domnul Daniel Baciu, despre dumneavoastră este vorba, și lansează al 11-lea volum, o carte foarte interesantă, pe care dacă aveți răbdare și dacă aveți disponibilitate, puteți citi și o să vă placă foarte tare. Eu am reușit să parcurg mai bine de jumătate din această carte, se numește Lista lucrurilor de trebuință și suntem aici împreună cu scriitorul oneșean Daniel Baciu pentru a afla mai multe despre acest volum, dar și despre domnul Baciu. Așa cum vă spuneam, această carte propune o întâlnire peste timp cu Manu Bey, întemeietorul și proprietarul celebrului han care îi poartă numele. Perspectiva literară asupra realităților acelor timpuri este fundamentată pe fapte reale, iar anii începutului de secolul XIX conferă cărții un parfum de epocă pe care publicul este invitat să-l savureze alături de autor. Mai multe o să ne spună chiar domnul Daniel Baciu, dar și invitații prezenți în această după-amiază. Eu îl felicit pentru curajul domnii sale, dar și pentru optimismul și, nu știu, are o aură de erou, pentru că în vremuri tulburi domnia sa reușește să caute o portiță și să aducă optimismul în rândul mai multor oameni. Felicitări, domnule Daniel Baciu, și să aveți o după-amiază plăcută la lansarea acestei cărți, Lista lucrurilor de trebuință. Mulțumim foarte mult, domnule director. Iată că s-au alăturat nouă mai mulți oameni chiar interesanți. Este alături de noi, aș începe cu doamna Gabriela Gârmacea, care va vorbi despre carte. Și aș continua cu domnul Vladimir Mitev, o surpriză foarte plăcută, care este din Ruse, care a aflat despre evenimentul nostru, care este prieten al bibliotecii și blogger și care ni s-a alăturat în același timp încercând să promoveze acest eveniment în rândul comunității din Ruse și în acest fel să ne aducem aminte împreună de personalitatea hanului Manuc, beiului Manuc. Să știți că are o deputație. Și Han a fost exact. Are o personalitate extraordinară. Are și acest titlu. Dar beiul lui Manuc, așa cum este el cunoscut, pentru că Manuc Bey s-a născut și și-a petrecut prima copilărie la Ruse. Ba chiar și primele afaceri tot ba acolo. Chiar și primele afaceri le-a dezvoltat tot acolo. De chiar asemenea, dacă el ucenicia între ale negustorii și și l-a făcut la Iași și Botoșan, da, în Moldova. Suntem de asemenea alături de doamna profesoară Mariana Berețchi, de domnul profesor Valentin Rădulescu și de Mihaela Tuta, care este eleva doamnei Gârmaci. O să începem prin a-i da cuvântul doamnei Gabriela Gârmacea ca să
ne aducă mai aproape cartea din perspectiva criticului literar. Și pe urmă vom vorbi liber cu toții despre carte, așa cum am văzut-o noi și așa cum vedem personalitatea lui Manuc. Vă rog, doamna Grâmacea. Bună ziua, mă bucur de întâlnire la un eveniment deja branduit, da? Marca domnului Dan Baciu. Dumnealui ne-a obișnuit în ultima perioadă cu literatura de inspirație istorică sau cu literatura care își propune să evoce anumite personalități, anumite epoci, mentalități. Cartea domnului Baciu ne propune din nou o pendulare între realitate și ficțiune, pentru că, dar de data asta este mult mai interesant subiectul, pentru că e vorba într-adevăr de Manuc Bey. Și mă bucură faptul că, iată, suntem în legătură și cu domnul Mitev de la Ruse, pentru că Manuc, Emanuel Martirosi Mârzaian, s-a născut într-adevăr la Ruse și provenea dintr-o familie de negustori. Pentru publicul larg, numele lui Manuc se leagă în special de hanul bucureștean, care are și el istoria asta. Ceea ce nu știe lumea despre Manuc este că el a avut o activitate diplomatică foarte interesantă. Ei, format în casa tatălui său din Ruse, Manuc a deprins negustoria și, pe lângă negustorie, intrând în relație cu tot felul de lume, a devenit cu timpul un foarte bun diplomat. Noi astăzi când spunem Manuc și îl numim Bey, pentru oamenii necunoscători de istoria acestei personalități, am fi tentat să spunem că el este de origine turc. Însă nu este așa, deși el s-a născut la Ruse în perioada în care orașul se afla sub Imperiul Otoman. Da? Destinul lui Manuc este unul extraordinar, în sensul că la o vârstă destul de fragedă, când moare tatăl, el trebuie să preia afacerea familiei, dar când spunem extraordinar, ne referim și la traseul pe care personajul l-a parcurs. Da? El a venit într-adevăr în Moldova pentru trimis de familie să învețe meserie și în Moldova și-a creat anumite relații care îl vor aduce apoi în poziții pe care nu cred că cineva le-ar fi anticipat la sfârșitul secolului al XVIII-lea, începutul secolului al XIX-lea. El a devenit bey, adică prinț, prin printr-o conjunctură foarte interesantă, pentru că pașa, pentru că sultanul l-a trimis în Moldova într-o perioadă în care el trebuia să asigure interimatul la domnie.
Manuca a ajuns în București în prin 1806, dacă țin eu bine minte, și în a doua jumătate a acestui an el a început să construiască hanul, care a fost terminat cam într-un an și jumătate. Un han deosebit, unde se vor întâmpla diferite evenimente istorice, pentru că, iată, hanul și în romanul domnului Baciu devine un supra-personaj, da? Și când spunem de evenimente istorice, ne gândim la faptul că, iată, la Han, s-au semnat niște tratate de pace sau locul a fost vizitat de o serie de personalități. Astăzi, Hanul se află în posesia familiei Cantacuzino și de la restituire a fost foarte minuțios restaurat. Dar cred că, iată, e interesant să vedem de ce a primit Manuc titlul de bey, adică de prinț al Moldovei. Da? În acea perioadă, Manuc a reușit, grație abilităților sale de bun comerciant, să devină unul dintre cei mai bogați oameni ai vremii. Și pentru că s-a implicat în repararea cetăților dunărene și aprovizionarea armatei cu pesmeți, Manuc a devenit sub Mahmud al II-lea, a devenit bey. Da? A rămas domnitor al Moldovei pentru o scurtă perioadă de timp, dar chiar dacă nu a avut o domnie lungă, el a fost împuternicit de Imperiul Otoman să negocieze tratate cu Rusia. Manuc era, iată, un om care frecventa curtea sultanului, dar și curțile din Moldova, chiar ajunge și în Chișinău, în Basarabia, unde cumpără niște moșii. Și la Chișinău el chiar este înmormântat. În istorie se consemnează mai multe aspecte cu privire la Manuc și domnul Dan Baciu pleacă de la adevărul istoric pe care îl transformă într-o ficțiune savuroasă și mi-a plăcut în această carte faptul că domnia sa rămâne un fidel al faptului istoric și că încearcă să aducă în centrul atenției pentru publicul larg un om care, dacă veți avea curiozitatea să vedeți o fotografie a sa, apare îmbrăcat după moda turcească a vremii, dar într-un tablou pictat, îl puteți vedea cu o privire pătrunzătoare.
Este și în cartea domnului Dan Baciu un personaj care pare că își măsoară întotdeauna cu bine, cu mare atenție cuvintele, știe să asculte și să negocieze foarte bine o anumită situație, aspect care lui i-a adus în epocă un titlu de mare dragoman. Adică era un dregător în Imperiul Otoman care se ocupa de relațiile diplomatice cu statele europene. Ei, tabloul care mi-l prezintă pe Manuc arată o anumită agerime a privirii, o capacitate a lui pe care domnul Baciu o prezintă în carte, a omului atent la detalii, a omului care cumpănește bine o situație. Romanul este interesant și ca atmosferă, dar și ca mentalitate pe care domnul Baciu o aduce în discuție. Este mentalitatea, iată că Imperiul Otoman domină și cum își exercită dominația, pentru că de cele mai multe ori istoria care se studiază în școală are uneori tendința de a distorsiona cumva realitatea. În sensul că unele puteri sunt prezentate doar în perspectiva aceasta a dominației și mai puțin din perspectiva personalităților care au făcut o mare putere sau care au negociat în cazul lui Manuc diferite relații între state. Cartea e foarte interesantă, deci și sub acest aspect, și îl felicit pe domnul Dan Baciu pentru această reușită și pentru disponibilitatea, iată, de a trăi poate mai mult în trecut decât în realitatea cotidiană care ne-a limitat cumva acum această posibilitate de apropiere. Dar iată că ne aflăm totuși la un clic distanță și cărțile circulă și circulă frumos. Vă felicit încă o dată și vă mulțumesc pentru oportunitatea de a citi un roman captivant. Mulțumim foarte mult, doamna Gârmacea. Eu aș dori doar să spun câteva cuvinte despre domnul Baciu, pe care cu siguranță mulți dintre noi îl cunoaștem, dar sunt absolut sigură că cel puțin domnul Mitev, dacă nu și alți participanți la întâlnirea noastră, îl cunosc mai puțin. Mare pasionat de istorie. Toate cărțile sale sunt inspirate din faptul istoric autentic, real, dar pe marginea acestuia, domnul Baciu brodează povești absolut posibile, nu știm cât de probabile, dar absolut posibile. Vreau să dau citire titlurilor cărților pe care le-a scris până acum, într-o perioadă de timp relativ scurtă, pentru că, de fapt, aceste cărți sunt scrise în mintea și imaginația dumnealui pe parcursul întregii vieți, dar n-a avut timp să le dea glas și nici să le facă să vadă lumina tiparului, așa încât, după ce sarcinile de serviciu s-au încheiat, au început sarcinile sale de suflet și de interes intelectual pe care l-a avut toată viața. Și o să le citesc în ordine alfabetică.
Iată titlurile dumnealui: Cauza bivolarilor, Ia el și duelul, Mărturia lui Geamuga, O altă seamă de cuvinte, Ovidius între Roma și Pontul Euxin, Pregătiri de bucate, Încropiri de zeafeturi și Apucături de petrecere, Rapoartele muștelor despre domn și doamne, Terfeloagele de suflet ale lui Spafari. Și atunci toți s-au întrebat cine e acela și de ce a făcut-o. Fiecare, cum spuneam, este bazată pe un fapt istoric real. Vă invit pe toți să descoperiți faptele reale din spatele acestor titluri. Mai este o carte care este publicată și așteaptă lansarea. O să vedem când o să se întâmple. O carte care practic interesează foarte mult zona aceasta noastră. Dar despre cartea aceasta cu o altă ocazie. Aș vrea să-i dau cuvântul domnului Baciu să ne spună care este perspectiva domniei sale și asupra personajului și asupra faptelor prezentate în carte și să ne vorbească puțin poate și despre structura, despre felul în care a gândit această carte, pentru că are într-adevăr o structură interesantă. Vă ascultăm. Vă mulțumesc. Cartea asta despre Manuc este un personaj foarte interesant. Foarte interesant pentru că noi știm cam puține, sau lumea știe cam puține despre el, în schimb el a avut o influență formidabilă asupra dezvoltării noastre ca stat, ca mentalitate, ca popor și așa mai departe. Poate el nu a avut să aibă atâta influență, problema era alta. El era negustor, zaraf și prin asta a ajuns și om politic la un moment dat. Pe el îl interesa rezultatul din tranzacțiile comerciale pe care le realiza. Cum obținea acest lucru? Îl făcea ca să întreprindă niște acțiuni, niște convorbiri, niște contracte, niște negocieri, care după aceea s-au transformat în averea colosală pe care a strâns-o. El a început, bineînțeles, la ruse să-și dezvolte afacerile și avea trecere printre fruntașii politici ai Imperiului Otoman, al porții, în alte porți, când acolo au început niște tribulații și anumite personalități care erau prietene cu el, a trebuit ca să dispară de pe firmament, și el s-a retras spre București și și-a început activitatea și acolo. El și-a câștigat niște oportunități, atât în Imperiul Otomanul Advenit Bey, cât și în arhondologia Țării Românești și Devenit Mare Paharnic, deci a căpătat și acest titlu și a devenit și un reprezentant politic al Imperiului Rus, devenind dragoman al țarului Alexandru I, învingătorul Napoleon. El, pentru faptul că și-a dat seama la un moment dat că piața rusească este formidabil de mare, că are acolo niște posibilități de dezvoltare uriașe față de restul, el a ajuns la un moment dat ca să fie chiar omul de încredere al țarului Rusiei. Prin asta, el a lovit cumva în interesele Imperiului Otoman, cu bună știință, și în carte sunt prezentate modul cum a vrut el ca să îi pună pe turci ca să vândă cetatea Giurgiului rușilor și așa mai departe. Plus că Imperiul Rus și cu generalii care au fost trimiși aici în zonă, în țările române, aveau intenția ca să smulgă niște teritorii din
hai, ca să nu zic să le cucerim, dar să se porcă niște teritorii din cadrul Imperiului Otoman, considerat bolnavul Europei, ăla care nu mai se ține bine pe picioare. Și atunci, lovim în el și așa. Foarte interesant este faptul că la Hanul Manuc, Hanul Manuc a fost construit după un model din ruse. El a văzut întâi și știi un han în ruse, i-a plăcut tare mult și cu acest îndemn și-a construit hanul respectiv. Au locuit acolo, sau mă rog, au fost oaspeții acestui han, personalități foarte interesante. Însuși Kutuzov, marele general rus, care practic l-a învins pe Napoleon, mă rog, el și cu Iarna împreună, a stat și a locuit câtva timp aici și iar Kutuzov a influențat prin prezența sa și prin contactele pe care le-a avut însăși desfășurarea procesului de pace încheiat la București în 1812, prin intermediul căreia Basarabia a revenit Rusiei. Deci la Hanul Manuc s-a întâmplat acest lucru. La Hanul Manuc, nu la Hanul Manuc. Da. În carte, toate capitolele sunt legate de niște lucruri. Exact. În lista cu documente din colecția Manuc sunt foarte multe liste. Liste de creditori, liste de obiecte care trebuie negociate, care trebuie vândute. Și mi s-a părut foarte interesant că v-ați gândit să puneți sub forma unei liste întreaga biografie a lui Manuc. Dar de fapt mie mi s-a părut că lista lucrurilor de trebuință este lista oamenilor de trebuință. Excelent, asta e. Și începe chiar cu primul om care i-a influențat evoluția, cel de la care a învățat negustoria. Exact. Acel, și încet, Sebastian, de fiecare lucru pe care îl trece pe această listă, listă care de fapt înseamnă amintirile sale despre oameni și lucruri atunci când se mută la Hâncești, când deja viața când lui a fugit, cumva, a când a fugit viața lui strălucitoare pare într-o cumpănă, da. Iar el se retrage, se refugiază și se gândește ce anume are nevoie acolo. Și de fapt, în această listă, el își face un remember al întregii sale vieți, începând de la momentul când învață negustorie. Prin asta am vrut să arăt că, de fapt, și oamenii cu care s-au întâlnit au devenit lucruri de folosință. Exact, de fapt, sunt oamenii pentru de folosință. Maruc a fost o persoanță puternică. Nu s-a da, sunt oamenii care au scris istoria. Exact, sigur că da. Exact. Și au scris istoria influențați într-o măsură mai mare sau mai mică, în funcție de caz, de acțiunile lui Manuc. Pentru că el, așa cum el prezintă în carte, asta este foarte interesant. Deci faptele sunt cunoscute, faptele există. Personalitatea lui Manuc este poate mai mult sau mai puțin cunoscută. Dar domnul Baciu ne aduce o posibilă personalitate a lui Manuc, coerentă, în virtutea căreia acest personaj reușește să îndeplinească toate faptele care au rămas după el. Să le ducă la bun sfârșit. Și aici e vorba de o subtilitate, dacă îmi permite. Sigur că da, te rog. Subtilitate foarte interesantă. Pentru că noi vorbim în această carte și despre o persoană și despre un personaj. Exact. Sigur că da. Adică și încercăm deci să-l facem personaj, da? Pornind de la realitatea istorică și de la care s-au strâns în jurul lui. Dar până la urmă ai senzația în această carte că te apropii de documentul istoric, de istoria trăită. Exact.
aici intervine, iată, ficțiunea care ne ajută să trăim istoria. Da, personajul, așa cum ne-l înfățișează domnul Baciu, este un personaj care știe, învață și știe, dobândește niște abilități de negociere extraordinare, învață că orice lucru, om sau fapt, pot fi cumpărate, pot fi dobândite, dacă știi să oferi prețul exact, corect. Exact. Și dacă știi pe ce butoane să apeși, practic, cumva, cititorul devine, este pus permanent în fața unor lecții de strategie. Cel puțin așa pare și e foarte interesant cum strategia asta, care la un moment dat poate părea doar o filozofie, un mod de viață, aduce atâta influență asupra istoriei și asupra faptului real și asupra relațiilor dintre state. Da, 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 da. Și mai este aici un episod frumos asupra căruia eu aș vrea să vorbim. Faptul că, iată, tatăl îl trimite să învețe meserie la un negustor, da? Nu limitează, nu limitează copilul la formarea pe care i-a oferit-o familia, da? Familia, da, prin puterea exemplului, i-a oferit o experiență practică. Tatăl are deschiderea să-l trimită spre alte lumi, da, să le exploreze, astfel încât în momentul în care dispare tatăl și el preia afacerea familiei, nu are un orizont mărginit. El a umblat deja prin lume, a știut ce să cumpere și ce să vândă. Corect. Deci, îngemanarea între activitatea de negustor și diplomat. Păi și diplomatul vinde. Exact, exact, asta este ideea, exact. Sigur, sigur, da, că da. Da, deci el s-a format, el s-a format ca strateg din activitatea lui de negustor. Cartea arată acolo că cunoștea foarte bine psihologia oamenilor, da? Eu de când am citit niște pasaje, m-am uitat de multe ori la portret, de-aia am insistat asupra privirii. Exact, privirii. Foarte isteț, foarte pătrunzător. Da, pătrunzătoare, sigur, da, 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 da. Care știe în arta aceasta a negocierii pe care o stăpânește foarte bine, știe ce anume dorește, un interes personal sau un interesul statului. Exact, da? Și statului. Foarte interesant cum împletește aceste interese astfel încât să pară cel puțin că este o situație de win-win. De câștig și eu, câștig și tu, chiar dacă el știe, chiar dacă el știe foarte bine care este câștigul lui și că el întotdeauna va ieși în câștig față de cel cu care negociază, și asta învățăm chiar din prima lecție, din cea în care vede cum măsoară în mod diferit negustorul, celui care vinde și celui care cumpără. Deci, da, foarte interesant. Într-adevăr, un mare manipulator pare Manuk Bey și un jucător în această strategie care prevede mișcările celui pe care vrea să-l influențeze cu 2-3 pași înainte. Da, da, da. Și da, culmea da, este da, că îi și iese. Asta înseamnă acest mod de a cunoaște oamenii pe care reușește foarte bine să ne-l transmită domnul Baciu în carte. Da. De exemplu, un exemplu din punctul ăsta de vedere, a știut ca să-l împrumute atunci când a avut nevoie pe domnitorul Ipsilanti, o să fie Ipsilanti, iar acesta rămânând dator față de Manuk, ca să-l mulțumească și să stingă datoria. Da, i-a dat primire cu studia salinilor de la Telega. Nu era ale lui, era ale țării.
Deci el s-a câștigat enorm de pe urma acestei custodii. Da, exact. Chiar când pare că pierde foarte mult, fără măsură, da? El știe din ce motiv că pierde. Că de pe urma ăstea va câștiga. Da, da, da. De pe urma acestei va câștiga. Și e interesant faptul că negustoria îi oferă lui să zicem, mantie sub care se ascunde ca să poată obține informații, să poată ajunge într-o conjunctură alături de un domn, de un țar, de un sultan și să afle intențiile, da? Pentru că până la urmă el nu dă de bănuit faptul că ar acționa în nume personal, exact, să-i averea, da? El e ușor duplicitar, exact, dar o duplicitate constructivă apare acolo. Da, da. Foarte interesant personajul. Din cauza asta chiar invit pe toată lumea să citească această carte. O pot găsi și la bibliotecă, cititorii noștri. Aș vrea să invit și pe alții la cuvânt, poate sunt intervenții pe care... Da, pe domnul Mitev aș vrea chiar da, să... Și eu aș vrea să-l auzim puțin. Da, da, da. Și aș vrea să ne spună dacă există astăzi la ruse, dacă se știe, poate, descendenți din familia. Nu, la ruse nu. La ruse nu. La urmă. Da, uite-te, domnule. Ne bucurăm să vă și vedem. Vă mulțumesc de căldură cu care sunt întâlnit în cercul vostru. Nu am așteptat de așa ceva, nu am intenționat chiar să fac atât de multă, ce să zic, să fiu atât de important. Dar mă gândeam să spun câteva lucruri pentru că, într-adevăr, acest domn e o persoană interesantă. Eu personal nu cunosc foarte bine povestea lui, chiar acum ascultându-vă și având o vedere la carte, cunosc că am avut acces la carte într-un moment dat recent, am avut niște descoperiri și chiar mi-e interesant că prin România cumva îmi îmbogătesc înțelegerea sau cunoașterea sau identitatea de cetățean orașului Ruse. Asta e un lucru că națiunile noastre sau popoarele noastre au avut o lungă perioadă de state națiuni, deci ceea ce percepeam că identitate, că trecut a fost foarte mult influențat de poate interesul național sau înțelegerea statului, dar fiindcă și lumea se deschide granițele cap, mi se pare interesant că descoperim că avem mai multe amestecuri, în special în vremurile înainte de statele națiune. Deci au fost atunci în vremurile imperiilor să fii bulgar sau român sau altă etnie nu a însemnat exact ceea ce înseamnă asta. Deci a fost un amestec între mai multe popoare și chiar orașul Ruse e un exemplu perfect pentru asta, pentru că a fost un oraș foarte dezvoltat cu cultură burgheză. Deci faptul că Manuc Bey este negustor este un ceva foarte normal pentru ruse de atunci. A fost o concentrare de capital sau de bani, de cultură, inclusiv a fost un oraș multietnic și asta a rămas într-un sens chiar și astăzi, dar desigur nu în formă care a existat mai devreme. De exemplu, astăzi comunitatea armenească la Rusia rămâne puternică și din ce știu sunt poate 600 de oameni sau, nu știu, un număr relativ mare. Nu e o comunitate mică, este biserică armenească, este centru cultural armenian. Deci asta e o rămăsețe de vremurile de atunci. Și a fost mai multe etnii, chiar fiindcă și oraș imperial, în Imperiul Otoman, pot aminti numai de o persoană care probabil e cunoscută și în România, fiindcă e un
autor tradus chiar în vremurile socialiste în România, e vorba de Ilias Caneci. Probabil îl cunoașteți că laureat de Nobel de literatură, este o persoană de etnie evreiască născută la Ruse și este el și istoria lui sau istoria clanului lui, dacă pot spune, sau comunității lui, este tot un semn de această caracteristică multietnică a orașului Ruse. Și simplu mi se pare că trebuie cumva promovate eforturile să ne cunoaștem un pic istoria antropie un pic mai largă, deci să nu ne limităm doar la ceea ce e strict și pur bulgar sau român, să ne aflăm, să ne dăm seama că a fost și multe amestecuri și mereu sunt amestecuri și chiar dacă avem persoane care leagă cumva identic sau istoric popoarele, e bine că le avem, poate că a le impunem o agendă strict naționalistă nu va fi corect către moștenirea lor. Și asta e desigur opinia mea și în acest cheie simplu mulțumesc de șansa să ascult, să fiu prezent, să mă bucur că sunt oamenii care caută, mai caută și mai scrie despre aceste lucruri care trebuie știute și poate să închei cu asta. Am întâlnit în cartea referințe la Mustafa Bayraktar Pasha și, dacă nu mă înșel, Trăstenicoglu, acestea sunt niște lideri locali sau administratori locali otomane. Din ceea ce știu, în conștiință orașului Ruse, se păstrează mai bine amintirea de un alt guvernator otoman, Midhat Pasha, care a fost guvernator într-un moment în care orașul chiar a fost centrul unui județ, să zicem, dacă poate folosi cuvântul, care cuprindea zona dunăreană până la Tulce inclusiv. Atunci Tulce a fost parte din Imperiul Otoman și la vest spre poate Niș sau undeva acolo. Deci eu personal nu cred că această istorie de un pic mai devreme, de începutul secolului XIX-lea, bine cunoscută și conștientizată și probabil fiecare efort de a face un pic mai cunoscută această perioadă merită susținere. Da, sper că... Spuneți-mi și eu o întrebare, domnul Miter. Da. E văzut astăzi Manuc în Ruse? Eu chiar am scris într-un moment dat un articol în care, desigur, nu având foarte multe cunoștințe, mai degrabă am menționat faptul că Manuc Bey, această persoană legată și de Hanul de Manuc, este născută la Ruse. Vorbesc în limba română, am scris un articol acum câțiva ani și asta am făcut pentru a sugera că relațiile între popoarele noastre nu sunt atât de bine cunoscute, mi se pare, dar există și au existat, dar mi se pare că cei care cunosc București, în special, cei care cunosc Hanul lui Manuc, foarte rapid află de legătura lui Emanuel Mirzoian cu Ruse, dar nu pot spune că e atât de mare subiect de discuție această persoană, probabil pentru că tot datorită acestei istorii cumva influențate de statul național. Deci Ruse se mândrește cu trecutul său burghez, care se referă la Belle Époque, dacă vă dați seama, după anile înainte de primul război mondial, a fost foarte dezvoltat economic, datorită acestei concentrări de negustori, bănci, capital. Dar asta a fost un vreme superbă pentru Ruse. Vreme de un secol mai devreme rămâne cumva în umbră, așa mi se pare, care nu înseamnă că trebuie îndurată, desigur.
Există, știu eu, astăzi ceva care să amintească de Manuc în ruse, vreo placă comemorativă, o statuie, un loc, ceva? Nu sunt conștient de așa ceva, presupun că domnul a contribuit mai mult la istoria țării românești. Și în acest sens, România se mândrește mai mult de el, exact. Și amintește mai mult de el. Și nici București nu are nici placă, nici nimic. București nu are nicio statuie, nimic, din punctul ăsta de vedere. Dar are harul de dar presupunând lui Manuc că există, mi se pare, unele discursuri despre istoria bulgărească, pentru că la semnarea acestui tratat de pace din 1812, care a avut loc la hanul lui Manuc și probabil este reușita mare și a domnului însăși, acolo a fost prezent o persoană tot românul importantă și pentru români și pentru bulgarii. E vorba de preotul Sofronie Vrăcianski, care face parte din mitologia națională, să zicem, a bulgarilor, și prin prezența acestui personaj bulgar, care așa se spune că a prezentat cumva neoficial poporul bulgar acolo, și hanul lui Manuc este amintit că un loc important pentru bulgarii, în sensul că atunci știți că Bulgaria nu a avut acest stat atât de independent pe care țării românești l-a avut în Imperiul Otoman, și probabil pe lângă semnării acestui tratat de pace s-a discutat și de bulgarii într-un sens. Și românii cam câți mai trăiesc pe la ruse? Vă rog? Românii, da? Cam câți mai sunt? Am întâlnit în România că există această impresie că la ruse este un fel de comunitate istorică română. Eu nu cunosc așa ceva, mai degrabă sunt bulgari românofoni, deci adică oamenii ca mine, să zicem, care au avut interes, și Rusia are relații dezvoltate, poate cele mai dezvoltate dintre orașele dunărene și cu Giurgiu și cu București și în general cât cu România, dar comunitatea românească sau românofona la care românii probabil se referă este mai degrabă la Vidin. Eu așa simplu, e un pic altă zonă, mai degrabă comunității turcești, evreiești poate, sau armenești, sau roma sunt la Rusia. Dar desigur, în vremurile noi am ascultat mai multe ori vorbele românești pe străzile. Deci românii vin presupun doar pentru turiști și pentru afaceri, și cred că sunt și românii care locuiesc la Rusia. Acum s-a stabilit în vremurile noi, în ultima perioadă. Da. Mulțumim foarte mult pentru intervenția dumneavoastră și aveți perfectă dreptate că este foarte important să conștientizăm lucrurile care ne leagă și care ne sunt comune. Și atunci când gândim în cheia aceasta unității, ne este mult mai ușor să înțelegem istoria fiecarei națiuni, dar și pe cea care ne-a făcut să fim ceea ce suntem astăzi, pentru că la un moment dat au fost interese comune sau divergente, dar ele ne-au adus aici unde suntem acum, și e important să știm și să apreciem ceea ce identifică fiecare dintre popoarele noastre. Oricum, zona aceea este o zonă în care negoțul a fost întotdeauna la mare cinste, probabil favorizat și de prezența Dunării acolo și a posibilității de a aduce marfă din mai multe zone ale lumii sau continentului. Și atunci e firesc să vă mândriți cu
statutul acesta comercial puternic al regiunii dumneavoastră. Noi vă mulțumim foarte mult pentru intervenție și pentru gândurile frumoase pe care ni le-ați transmis și ideile valoroase pe care rămânem din ceea ce ne-ați spus și cu ajutorul Domnului sperăm să ne mai întâlnim și cu alte ocazii. Cartea o poate găsi la biblioteca... Da, a zis domnul că a avut acces la... Da? Da, da. Da, da. De asta se datorează și prezența mea, pentru că am avut contact cu carte. Din păcate n-am putut să citesc foarte mult, simplu mi-a fost cerut un fel de sprijin pentru niște chestii legate de bibliotecă și carte, deci pentru muncă bibliotecară. Da, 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 ca să poată să o descrie, să știți ce am ajuns, am avut un contact cu carte, da. Mulțumim foarte, foarte mult. Să solicităm și alte intervenții, nu, doamna Grmaci? Da, să solicit eu alte intervenții, da, sau să spun... Nu, nu, zic să întrebăm dacă mai vrea cineva să mai intervină. Nu știu. Nu știu dacă domnul Rădulescu vrea să intervină, nu știu. Domnul Rădulescu, ne auziți? Domnul Rădulescu, ne auziți? Ia-i microfonul. Da, nu. De la dânsul. Dă-i microfonul. Nu, de la dânsul. Activați microfonul, domnul Rădulescu, în stânga jos. L-a deschis. Da. În stânga jos. Da, sper că am reușit acum. Așa, da, vă auzim. Dați-mi voie la început să... Mulțumesc frumos pentru invitația și onoarea pe care mi-ați făcut-o să fiu alături de dumneavoastră. Să felicit biblioteca, conducerea bibliotecii pentru această manifestare deosebită în vremuri deosebite și să felicit pe domnul Baciu pentru îndrăzneala de a ataca istoria frontal, să zicem așa. Să știți că, deși nu am tangență imediată cu subiectul, pentru că noi aici la București stăm mai mult închiși în case, datorită condițiilor pe care le avem, aș vrea să spun că și să cred cu tărie că domnul Baciu a pornit de la ideea cunoscută că cel care, sau țara, poporul care își uită trecutul, n-are dreptul la viitor. În aceste condiții, cred că această întreprindere a domnului Baciu va fi benefică pentru toată lumea și că cititorii așteaptă cu nerăbdare volumul. Aș vrea de asemenea să spun că, așa întâmplător, aș vrea să o felicit pe doamna Gârmacea pentru volumul pe care l-a pus în atenția publicului despre războiul mondial, care este, trebuie să recunosc, foarte bine primit aici. Am asistat la niște discuții aprinse despre valoarea și despre interesul pe care acest volum îl... Iată că și oneștenii reușesc să-și impună punctul de vedere și să fie la înălțimea vremurilor actuale. Cât despre Manuc, trebuie să vă spun că nu cred că există bucureștean, nu cred că există om care trece prin București să nu se oprească un pic și să se adapte de la acest trecut care a fost destul de glorios. Hanul Imanuc este un punct esențial și central în București și chiar dacă nu toți avem înclinații spre istorie, el este în conștiința și în atenția noastră. Eu aș vrea să spun că eu personal pe Manuc alături un alt mare personaj istoric, Antimi Virano, cel care alături sau la câțiva
câteva sute de metri mai departe, a constituit un monument de cultură deosebit, e vorba de Mănăstirea Antim. Felicit încă o dată pe cei care au întreprins această acțiune și sper ca această carte, ca și autorul ei, să fie printre lucrurile bine primite și de mare trebuință pentru noi toți. Vă mulțumesc pentru invitație și vă doresc succes în continuare lucrărilor. Mulțumesc foarte mult! Aici în sală? Nu? Pentru că s-a apropiat ora 17, de fapt s-a făcut ora 17 și meeting-ul nostru este setat la o oră. Dacă mai vrea cineva să mai intervină, cu mare plăcere îl ascultăm. Dacă nu, atunci o să mulțumim tuturor celor care au fost prezenți și o să... Ceva de înregistrare. Ceva de înregistrare a momentului. Pentru că se va înregistra. Da, momentul se va înregistra și... A întrebat dacă momentul a fost și live și vom avea și înregistrarea momentului acestui eveniment, așa încât cine este interesat poate să ne solicite la un moment dat după ce se va procesa filmarea și vom putea să punem la dispoziție materialul. Îl felicităm din toată inima pe domnul Baciu. Îl încurajăm să dea frâul liber imaginației și pe marginea altor subiecte istorice. Îl așteptăm oricând cu mare bucurie, pentru că la început, după prima carte, ne-a spus că și-a propus să ne umple o poliță de cărți. Mai este loc pe poliță, da. Da. Bine, așteptăm și alte provocări. Mulțumim frumos de lectură și de lucrurile frumoase pe care, iată, le aducem în discuție, niște subiecte care nu sunt la ordinea zilei, dar merită să fie cunoscute. Trebuie să amintesc că este la bibliotecă încă o carte, nu avem cum să o prezentăm acum, dar este despre Valea Trotușului, despre Bacău, despre Onești, despre Voiași, despre Moldova. Exact. Și o să vină și vremea ei. O să vină și vremea ei și toată această zonă, toată Moldova aceasta a secolului XVIII, secolul XVIII. Da. Așa este privită prin ochii unui locotenent suedez din armata lui Carol al XII-lea, regele Suediei, care a fost învins de Petru I la Poltava și s-au retras pe aceste locuri, în aceste... Noi așteptăm următorul eveniment la care vă invităm de pe acum. Vă spun ce știți, când am citit toate, cu asta termin, vă spun ce zic, că am citit toate izvoarele care mi-au căzut în mână în legătură cu acest subiect. M-a frapat și m-a intrigat și m-a îmboldit, m-a împins ca să scriu ce e foarte interesantă. Zona, perioada, ochiul celui care privește, care n-are nimic, adică are altă cultură, altă... Da, este cu totul și cu totul străin. Exact. Și ca mentalitate și ca mod de viață și mai departe, da. Exact. Da. Și de-aia, chiar zic, pentru mine cel puțin a fost foarte interesant. Da. Sperăm că va fi și pentru noi, după ce vom citi și vom dezbate cartea. Sperăm în aceeași plăcută companie și poate completată și cu alte persoane interesate. Da. Vă spunem o după-amiază plăcută, închidem sesiunea aici și să sperăm că ne vedem în curând în condiții mai bune.
sănătate multă este cea mai bună durere la acest moment. Mulțumim, la revedere, la revedere, mulțumim frumos. Mulțumim. Mulțumim tuturor de participare. Da, la revedere, Sărbăna.